Etapa aceasta este etapa competițională a Olimpiadei de Științe din cadrul proiectului Banatul pentru spre Europa. Fiecare echipă are câte 5 copii. Concursul este unul interactiv. Se prezintă întrebarea pe aceste două table smart. Pe această tablă, întrebarea în limba română. Bineînțeles, pe această tablă, întrebarea în limba sârbă. Atenție mare! Vă uitați, în partea de sus a tablei este întrebarea. Da? Nu vi se va citi întrebarea, voi o citiți. Znači, pitanja neće vam biti pročitana, nego trebate pogledati tačno na ovoj strani, da? Znači, morate da pogledate tačno tamo, samo tamo, da? Vi ste Srbi ovog da, ako nešto nije vam jasno, pitajte, dobro. Da li ste radili još na ovim tablama? Vi ste radili ništa, mi smo ovdje, ako nešto ne znate, pitajte, dobro? U svakom slučaju, sami čitate pitanja, niko vam ne čita pitanja. Întrebările vor fi afișate simultan, adică în același timp. Istovremeno biće postavljena pitanja, to jest i rumunski Vă vor ajuta la acest capitol cu partea tehnică Vera Bunski și Ofelia Cătău. Foarte important, avem un timp limită de 30 de secunde, iar acest timp limită va porni, deci va curge în momentul în care întrebările sunt afișate. Veoma je važno da znate da imate 30 sekundi na raspolaganju, da pročitate to pitanje da date odgovor. Cronometrul este afișat doar pe această tablă, da? Aveți 30 de secunde din momentul afișării întrebării să răspundeți. Znači imate 30 sekundi od trenutka kada je prihvatno postavljeno pitanje na tablu. Echipa care răspunde prima corect primește un punct. Prvi tim koji bude odgovorio tačno, koji bude dao tačan odgovor, dobija 1 poen. Pentru a vă anunța că vreți să răspundeți la întrebare, ridicați mâna sus. Mâna va fi ridicată de liderul echipei pe care vă rog să vi-l desemnați acum. Svaki tim će odabrati svog kapitena, da, i sad ćete reći ko je ta osoba. I kada budete prošli pitanje i dogovorili se koji je tačan odgovor, mora obavezno taj kapiten da odgovor. Znači, ne znate nijedan drugi, samo dobite da nikto se ne I onda će, da. Bineînțeles, fiind o echipă, puteți vorbi între voi până în momentul în care vă anunțați dați răspunsul. Znači, možete se dogovarati međusobno onda do trenutka kada rešite da date odgovor. Da, onda podigne ruku kao sve i daš odgovor. Rešamo. Atenție, doar liderul desemnat al echipei ridică mâna și doar el vorbește, dă răspunsul. Znači, to je vam rekla važno da pripazite da samo kapiten tima da odgovor dobro. Ne znate nijedan drugi, samo kapiten. Dacă această regulă este încălcată, echipa respectivă pierde punctul. U slučaju da pomoćite da neko drugi da odgovor tako, izgubit ćete poen. Echipa adversă poate atunci să răspundă, are șansa de a răspunde la întrebarea respectivă. I onda će vaša suprotni tim imati priliku da da odgovor novi kandidat, da? Znači da vi pogrešite nešto. Dacă niciuna din echipe